Salut! Astăzi avem lucruri foarte interesante de povestit despre magneți. Știați că viața civilizată nu ar putea exista fără magneți? Pe lângă marile descoperiri geografice, care au fost ajutate și de banala busolă, în viața de zi cu zi, noi suntem dependenți de magneți. Cum oare, vă întrebați asta? Curentul electric, esențial pentru viața modernă, este produs de niște generatoare de curent electric care funcționează pe bază de magneți. De la hidrocentrale, termocentrale și chiar turbine eoliene. Toate folosesc magneți. O altă aplicație, orice motor electric conține magneți. Și vă voi demonstra acest lucru. Această șurubelniță din fier este atrasă de magnet. Deci, de la mașina de spălat rufe, la hidrofor, la mortorașe din diverse jucării, toate conțin magneți. Evident, fiecare de diverse puteri, dimensiuni și forme. Chiar și banalele căști la care ascultăm muzică avem câte un magnet. Chiar și hard discul din calculatorul vostru conține un magnet. Și astfel am calculat pentru voi și în oricare dimineață fiecare poate folosi de la 15 chiar 20 de aplicații ale magneților, chiar fără să-și dea seama. Puteți să ne dați și voi exemple de aplicații ale magneților? Eu sunt Magnețica, mulțumesc că ați fost alături de mine la ora de magneți. Mulțumim și sponsorului nostru Hover.ro, magazinul tău de magneți. Ne vedem data viitoare. Pa!